Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze, este o nouă săptămână. O să mă duc din nou în Cartea Judecător, unde suntem la capitolul 13, citim versetele care ne vorbesc despre contextul, împrejurările în care Samson s-a născut, un judecător, un erou al credinței, care modul cum el va împlini misiunea lui și va manifesta credința lui este un mod un pic aparte, este un mod poate diferit de alți, dar asta este înțelepciunea felurită de variată a lui Dumnezeu. Toți judecători n-au fost la fel, toți profeți nu au fost la fel. Dumnezeu are o înțelepciune care este diversă și au fost diferite, au avut lucrurile în comun, dar au fost diferite. În viața noastră de copii a lui Dumnezeu, dacă este un aspect important în umblarea noastră reală cu Dumnezeu, dacă vrem să umblăm real cu Dumnezeu, în mod real, nu doar să fie un slogan, va trebui să învățăm să-L cunoaștem pe Dumnezeu. De ce înseamnă să-L cunoaștem pe Dumnezeu? Moise face, și aici o să-ți răspund din Scriptură, Moise face următoarea afirmație și rugăciune, zice, arată-mi căile tale ca să te cunosc. Arată-mi căile tale ca să te cunosc. Și aici este rugăciune și declarația a unui om cu o statură spirituală destul de ridicată. Da. Și el a înțeles un lucru: a cunoaște pe Dumnezeu, a-L cunoaște cu adevărat pe Dumnezeu, are de a face cu a cunoaște căile lui Dumnezeu. Modul lui Dumnezeu de a lucra, modul lui Dumnezeu de a vorbi, modul lui Dumnezeu de a face lucruri. Fără a descoperi aceste lucruri, impresia noastră că îl cunoaștem pe Dumnezeu este o iluzie. Este o iluzie. A cunoaște căile lui Dumnezeu ne ajută să-L cunoaștem pe El. Și în această săptămână, și o să vedem poate și cealaltă, aș vrea să ne uităm la un mod al lui Dumnezeu de a lucra, un mod al lui Dumnezeu de a aduce soluții, un mod al lui Dumnezeu de a aduce eliberare, modul cum procedă El, modul cum lucrează El. Dar pentru a face acest lucru avem nevoie de o calitate, dacă pot să numesc calitate sau de o aptitudine, de mai multe de fapt, dar e una care mă interesează astăzi, cu care vreau să încep, care vreau să-ți împărtășesc. Când vrem să vedem căile lui Dumnezeu, Moise când se roagă, arată-mi căile tale.
ca să te cunosc, Moise nu are în acel moment Biblia cum ai tu și eu, de la Geneza la Apocalipsă. Nu are. Are tablele legi, dar nu are tot ce avem noi. Unde vreau să ajung prin asta? Cu Scriptură, dacă ne uităm atent cu Scriptură, ce ne arată Scriptura, ce ne învață Scriptura, dacă ne uităm cu băgare de seamă și dacă avem o atitudine de rugăciune, de a cere că Dumnezeu să ne deschide ochii, putem în Scriptura descoperi căile lui Dumnezeu. Romanul 1:20. Hai să încep cu 19. Fiindcă ce se poate cunoaște despre Dumnezeu le este descoperit în ei, căci l-a fost arătat de Dumnezeu. O să citesc din nou. Fiindcă ce se poate cunoaște despre Dumnezeu le este descoperit în ei, căci l-a fost arătat de Dumnezeu. Aș vrea să spun un lucru aici. Există lucruri care se pot cunoaște despre Dumnezeu și anumite lucruri care nu le putem cunoaște despre Dumnezeu. Dar lucrurile care le putem cunoaște despre Dumnezeu, Dumnezeu ni le arată, Dumnezeu ni le descoperă. Dar apoi este responsabilitatea noastră să luăm seama la revelație sau la descoperirea lui Dumnezeu. Ca să nu rămânem în întuneric legat de lucrurile despre Dumnezeu care se pot cunoaște. Versetul 20. În adevăr, însușirile nevăzute ale lui, puterea lui veșnică și dumnezeirea lui se văd lămurit de la facerea lumii, când te uiți cu băgare de seamă la ele în lucrurile făcute de el. A se uita cu băgare de seamă nu este o calitate care o avem doar nevoie când e vorba să ne uităm cu băgare de seamă la creația lui Dumnezeu, care ne descoperă însușirile nevăzute a lui Dumnezeu, dar avem nevoie și de această calitate să ne uităm cu băgare de seamă când ne apropiem de Scriptură. Pentru că și Scriptura are acest rol de a ne dezvălui, descoperi lucrurile care le putem cunoaște despre Dumnezeu. Dar avem nevoie să putem să ne uităm cu băgare de seamă. Și este un text la începutul capitolul 13 din Cartea Judecător, este un verset, este o frază, este o expresie la care aș vrea să ne uităm cu băgare de seamă. Pentru că m-am dat seama că această frază, această expresie revine în multe alte locuri în Biblie unde este o problemă și Dumnezeu vine și rezolvă problema respectivă. Este o problemă fie că poporul este în sclavie, fie că poporul este în declin spiritual, văd că această expresie, această frază, această cale de a lucra și de a aduce rezolvare revine nu doar în Judecător 13, când poporul este sub domnia filistenilor, dar văd că revine și în alte locuri din Scriptură. Și aș vrea să ne uităm cu băgare de seamă la această frază. Și cu băgare de seamă să cunoaștem ce putem cunoaște despre Dumnezeu și anume în una din căile care le folosește El pentru a scoate oameni din sclavie, pentru a scoate oameni din declin spiritual,
pentru a scoate oameni din situații grele. De ce? Pentru că atunci când învățăm asta, îl cunoaștem mai bine pe Dumnezeu. Și când îl cunoaștem mai bine pe Dumnezeu, umblarea noastră cu El nu poate decât să meargă în direcția bună. Și să fie mai simplă. De ce? Pentru că înțelegem gândul Lui și cum lucrează. Care este frază? Vorbesc deja de 10 minute, așa că nu o spun astăzi. O să încep cu ea mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.